Bună, sunt Cristina, kinetoterapeut și fondator al clinicii Kinetic Performance. Ideea clinicii a pornit de la o nevoie personală, care m-a determinat să urmez cursurile facultății de kinetoterapie, iar mai apoi să deschid o clinică modernă, care să vină în întâmpinarea pacienților cu echipamente de ultimă generație și servicii la cele mai înalte standarde. Clinica noastră oferă servicii complete de kinetoterapie și fizioterapie, precum Tecar Winback, crioultrasunet, laser de înaltă intensitate, terapie shockwave, electroterapie, terapie vacuum, blading, kinesiotaping și altele. De asemenea, echipa noastră de medici specialiști în ortopedie și traumatologie oferă și consultații ortopedice, interpretarea investigațiilor imagistice, cât și infiltrații cu PRP, acid hialuronic și antiinflamatoare. Dacă vă confruntați cu probleme musculare sau articulare sau ați suferit o accidentare, ne puteți contacta pentru a programa o evaluare gratuită, în urma căreia vom stabili împreună cel mai bun plan de tratament.